Today, that video emerged. The Pentagon has just confirmed that the footage is real. What was splashed? Mark bearing a range. So the Pentagon is going to present Congress with an unclassified report on recent UFO sightings as early as today. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. The Pentagon is the Pentagon report. The Pentagon has until late June to tell Congress in an unclassified report. Obvious evidence here that we need to take this seriously. Objects in the skies that we don't know exactly what they are. Salutare și bine ai venit pe canalul Acum ai descoperit. Pentru început, dacă ești interesat de misterele lumii în care trăim, te rugăm să te abonezi dacă nu ai făcut-o deja și să dai un like. Începe un nou episod Lumi Paralele OZN. Zilele acestea, Pentagonul prezintă Congresului American un raport cu privire la obiectele zburătoare neidentificate, raportate, filmate și fotografiate de personalul armatei americane și confirmate chiar de Pentagon ca fiind reale. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots to the west. Look at that thing, dude. Oh, got it! Woohoo! Roger, there's troubleshooting machines. Are you box moving target? Din declarațiile oficialilor americani, am aflat că acestea sunt mult mai multe decât cele date publicității până acum. There have been sightings all over the world, and when we talk about sightings, the other thing I will tell you is it's not just a pilot or just a satellite or some intelligence collection. Usually we have multiple sensors that are picking up these things, and so again, some of this are just they're unexplained phenomenon, and there's actually quite a few more than have been made public. So I think it'll be healthy for as much of this information to get out there as possible, so that the American people can see some of the things that we've been dealing with. Teoretic, pe 25 iunie, Pentagonul și Congresul American ar trebui să prezinte publicului o variantă declasificată a acestui raport. Interesant este însă cât de repede s-a trecut peste evenimentul care a produs această uriașă dezbatere în Statele Unite și în lume. Odată cu scurgerea imaginilor GoFest, Gimbal și Tic-Tac, Pentagonul a recunoscut anul trecut că imaginile sunt reale, că au fost filmate de piloții militari americani și implicit că aceste obiecte zburătoare neidentificate există. Pentagon officially released 3 videos of what they're calling unidentified aerial phenomena. The U.S. Navy has finally acknowledged that videos appearing to show UFOs flying through the air are real. They don't call them UFOs, they call them unidentified aerial phenomena. The several videos they're talking about were recorded years ago by fighter pilots. Then in 2017 they were made public by the New York Times. Același lucru s-a întâmplat și anul acesta, după apariția altor imagini filmate de personalul militar american. Și mă refer aici la obiectul în formă de piramidă sau la cel care s-a apropiat de nava USS Omaha, după care a dispărut brusc în apele oceanului. Just a few days ago, the Pentagon confirmed that a 2019 video of a UFO sighting is actually real. It was a UFO. The video shows a pyramid-shaped object flying over a US Navy destroyer. Ce a determinat Pentagonul să recunoască public că aceste obiecte zburătoare neidentificate există, sunt reale și posedă o tehnologie la care nici măcar nu putem visa încă. Și asta după mai bine de 70 de ani de negare, mușamarizare, manipulare. Oamenii care raportau astfel de apariții erau ridiculizați, batjocoriți, izolați, ba chiar reduși definitiv la tăcere în unele cazuri. Despre obiectele raportate, ni se spuneau că sunt de fapt iluzii optice, baloane meteo, păsări, stele, rachete de semnalizare sau fenomene meteo gen fulgere globulare sau nori de gheață. Ce s-a întâmplat așa de importantă cât Pentagonul și alte oficialități, chiar președinții americani, să recunoască existența OZN-urilor? Și cum de s-a trecut așa repede peste acest eveniment fără precedent? There's footage and records of objects in the skies that we don't know exactly what they are. We can't explain how they moved, their trajectory. They did not have an easily explainable pattern. Discutăm deja de un raport declasificat care va fi făcut public și de la care personal nu am prea multe așteptări.
Deja unele informații scurse din Congresul American spun că raportul nu conține dovezi despre inteligența extraterestră, dar nici nu o neagă. Raportul de asemenea nu conține dovezi că alte națiuni, cum ar fi Rusia sau China, ar deține astfel de tehnologii. This week, details of a new government report on unexplained aerial phenomena came out. Intelligence officials found no evidence that these UAPs or UFOs are alien spacecraft, but they also didn't completely rule it out. They also couldn't offer an explanation about what they actually are. Advanced technology from a foreign government, maybe? Out-of-date radar on American warplanes? One thing that they did say, the technology is not part of some advanced U.S. program. În aceste condiții, întrebarea este ce conține acest raport? De ce au mușamalizat fenomenul și de ce le-au trebuit peste 70 de ani să recunoască în sfârșit că reprezintă o problemă? Fără să mai spun că sunt dovezi despre existența acestor apariții bizare încă din cele mai vechi timpuri. Cele mai multe rapoarte însoțite de dovezi incontestabile vin din zona militară. S-a dovedit deja că aceste obiecte, fenomene, OZN-uri sau cum s-or mai numi ele, sunt foarte interesate de tehnologiile militare și în special de armele nucleare. Este de notorietate cazul în care un OZN a dezafectat temporar unitatea de rachete balistice cu încărcătură nucleară Mindstorm US Air Force din Montana. Yes, that is one of the concerns we have from a national security perspective, that there does seem to be some sort of congruency or some sort of intersection between these UAP or UFO sightings and our nuclear technology, whether it's nuclear propulsion, nuclear power and generation, or nuclear weapon systems. Furthermore, those same observations have been seen overseas in other countries. They too have had the same incidents. So that tells us this is a global issue. Now, in this country, we've had incidents where these UAPs have interfered and actually brought offline our nuclear capabilities. And I think to some, they would probably say, well, that's a sign that whatever this is something that is peaceful. But in the same context, we also have data suggesting that in other countries, these things have interfered with their nuclear technology and actually turned them on, put them online. So that is equally, for me, just as concerning. Dacă ne-au studiat tehnologiile militare și chiar sunt capabile să le controleze, întrebarea care se pune este ce urmează. Personal, asta aș vrea să aflu din raportul Pentagonului. Suntem capabili să ne apărăm în situația în care aceste obiecte se dovedesc a fi o amenințare? Săptămâna trecută, administratorul NASA, Bill Nelson, a anunțat că Agenția Spațială Americană a început să investigheze filmările realizate de armată. We are doing a lot. As a matter of fact, I have seen and been briefed on those films that you have seen. I have talked to those Navy pilots. They followed it, and then suddenly it would move in a direction faster than anything that they had ever seen. So there is a phenom there. What is it? So what I did when I got into NASA a month ago, I asked our chief scientists in the science directorate if they would look at it from a matter of science and see if it can shed any further light on this. Este greu de crezut că NASA nu are cunoștință despre aceste obiecte neidentificate, având în vedere că deține propriile filmări din orbita Pământului, surprinse de navetele spațiale, de Stația Spațială Internațională, de sateliți și așa mai departe. You got an object right in front of you, Mark. Can you look out there? I'm not sure what you're talking about. Never mind. Este și mai greu de crezut că abia acum cei de la NASA au început să investigheze aceste fenomene și chiar dacă acesta ar fi adevărul, cum se face că urmăreau aceste obiecte foarte atent, chiar din centrul de comandă al misiunilor spațiale, încă de acum mai bine de 30 de ani? Oare NASA chiar investigează fenomenul sau doar a băgat capul în poză pentru show-ul mediatic mondial care a explodat de câteva luni pe acest subiect? Ca de obicei, rămâne să decideți voi. Până data viitoare, abonează-te, lasă un like și dă un share ca să descopere și prietenii tăi.
Not good.